Bun găsit tuturor! Anul trecut, fix așa pe vremea aceasta, am simțit într-o manieră absolut spontană să pun bazele unei comunități. Comunitate pe care am numit-o intuitiv om, corp, suflet, spirit. Comunitate care, mă uit în spate, au trecut 12 luni, un an, a crescut frumos și armonios. Mă surprinde și pe mine, sinceră să fiu, am plecat la drum fără așteptări. O comunitate ce a adunat oameni frumoși, valoroși, oameni ce împărtășesc cunoaștere, nu doar informație. Specific de fiecare dată acest lucru, pentru că este diferență între informații. Informație este ceea ce învățăm, ceea ce știm la nivel teoretic, însă cunoașterea este ceea ce am integrat. Fiecare dintre noi dăruim din ceea ce conținem. Și pentru că suntem sub energia vărsătorului, au trecut 12 luni, am simțit eu așa să trecem la următoarea etapă. Următoarea etapă fiind aceea de a invita membrii ai comunității pe canalul de YouTube, un canal cu care sunt la început. Sunt destul de timidă pe YouTube, pe Facebook mi-a fost mult mai lejer. Și invitata de astăzi este psihoterapeut Ionela Adriana Vidrariu. Este cea care deschide seria întâlnirilor, întâlniri care mi-am propus eu să aibă loc în fiecare săptămână și aceste întâlniri au ca și intenție să prezentăm, să aducem comunității în lumină ceea ce fac, nu numai în lumină, activitatea frumoasă, lucrurile pe care fiecare dintre noi le împărtășim semenilor, pentru că suntem amprente unice și fiecare avem ceva de oferit, ceva de dăruit. Și am avut o discuție anterior cu Ionela Adriana și foarte frumos spunea ea despre vărsător, despre autenticitate, despre faptul că uneori nu este greu, este o provocare să ne arătăm în online așa cum suntem. Nu pentru că nu avem conținut, nu pentru că nu avem ce transmite, ci pentru că este această provocare de a ne arăta autenticitatea, vulnerabilitatea. Bun găsit, Adriana Ionela, și mă bucur să fim astăzi alături, să împărtășim, simt așa să spun, perle din înțelepciunea pe care tu ai adunat-o, ai pus-o așa în coșulețul tău de saga vieții, de-a lungul câtor ani, nu spunem încă, undeva vârsta de mijloc. Da, da, da. Mulțumesc. Mulțumesc, Cristina, pentru invitație. Bun găsit tuturor. Mulțumesc și spațiului, undeva așa și acestui timp, că suntem împreună, că ne-a adus împreună. Până la urmă, această tehnologie ne aduce pe toți împreună, uh, așa, și la nivel mondial, și ne putem vedea și oglindi mai bine, și cu bune și mai puțin bune. Mă bucur că sunt aici. Și eu mă antrenez să apar în online, așa, să mă arăt lumii, așa, ușor, ușor, cu ceea ce conțin și poate și cu ceea ce nu conțin. Nu? Așa cum suntem noi. Da, haideți să le spunem celor care ne urmăresc și eu acum mă adresez în special celor care sunt membri ai comunității. Da. Clar că acest material va fi postat pe canalul de YouTube. Cei care veți rezona cu Ionela Adriana, eu vă invit să o căutați, să beneficiați de ceea ce ea poate oferi. Spune-le puțin, Adriana, care este formarea ta? Știu că ești psihoterapeut, însă în ce zonă, ce cadre din, Da. da, ofer Uh, tu? Sunt psihoterapeut acreditat în terapie cognitiv-comportamentală. Este formarea mea de bază. Este formarea care m-a structurat foarte frumos. Uh, și am participat acolo cu toată inima, sufletul și mintea mea. Le mulțumesc și formatorilor pe această cale și colegilor mei. Uh, și, bineînțeles, alte formări. Pentru că un psihoterapeut este într-o formare continuă, ca mulți alți oameni care lucrează în acest domeniu, adică al însoțirii oamenilor, sub diferite forme. Sunt formată de asemenea în psihologie analitică, în această abordare junghiană pe care o iubesc foarte mult
Și acum sunt spre sfârșitul formării în constelații familiale alături de Ion Bucur. Ion Bucur care, prin intermediul dumnealui, ne-am și întâlnit, așa, ne-am cunoscut și căruia și eu îi sunt foarte recunoscătoare pentru tot ceea ce a adus în viața mea personală, ca și cunoaștere, ca și îndrumare, dar și pentru această comunitate frumoasă și în constelații, dar și faptul că face parte și din comunitatea ta. Da, și eu simt să-i mulțumesc domnului Ion Bucur pentru că prin intermediul dânsului am ajuns să ne cunoaștem și împreună simt că construim și fiecare dintre noi, cum am spus, avem lucruri unice de oferit. Da, da, suntem frumoși. Da, suntem frumoși împreună, suntem frumoși și atunci când ne punem cu smerenie și servim viața, pentru că viața ne servește atunci când fiecare dintre noi servește viața și se deschide să primească darurile vieții. Da, care sunt acolo, doar să coborâm spre ele, chiar dacă uneori presupune și durere, uh, cu cât ne asumăm mai mult această coborâre, atingem sau putem să vedem și partea aceasta de potențialități care pot fi scoase la lumină. Pentru că aceste aspecte de umbră, că acum intrăm așa ușor, ușor în această dinamică, partea aceasta de umbră din noi nu înseamnă ceva rău, ci înseamnă ceva ce nu cunoaștem, ce nu a mai existat în viața noastră și care vine în viața noastră de multe ori prin oglinzile celorlalți, prin interacțiunile noastre cu ceilalți. Toți suntem oglinzii unul pentru altul. Este greu pentru noi să acceptăm ce face celălalt, poate de multe ori, dar dacă apare în viața noastră, ne arată ceva despre noi și poate ar fi timpul să ne uităm mai des în interiorul nostru când cel din fața noastră ne arată anumite aspecte și astfel putem să descoperim aceste daruri frumoase. Da, dacă îmi permiți, Ionela, Adriana, mai mult Adriana, Da. simt eu să spun, tu ești un deschizător de cale. În Timișoara ai deschis calea constelațiilor astrologice și eu mă bucur și îți mulțumesc cu această ocazie. Sunt recunoscătoare pentru modul în care tu te-ai implicat și ai venit cu această invitație către mine. Ești un om, te-am simțit dedicat, un om profund. Să le spunem că tu în Timișoara ai un cabinet pe care le-ai amenajat, le-ai aranjat foarte frumos, o energie deosebită. Am fost acolo și clar am simțit energia. Și sunt foarte multe lucruri pe care tu le poți oferi atât în ședințe individuale cât și în ședințe online. Am înțeles de la tine că inclusiv zona asta de terapie online ai îmbrățișat-o. Da, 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 da. Dacă tot a venit vărsător. Adică această expunere sau toată situația aceasta, apropo și de pandemie, care cumva ne-a scos dintr-un confort, dintr-un ritm, dintr-o predictibilitate și, nu știu, pentru încotro se merge, dar cu siguranță se merge spre o creștere a noastră. Da, și la asta mă gândeam acum, cum se vede lumea prin ochii psihoterapeutului, pentru că tu ești în contact direct cu durerea, cu suferința oamenilor, că atunci când mergem la psihoterapie, marea majoritate dintre noi ne ducem nu să ne descoperim, ne ducem atunci când doare. Or fi și semeni care se duc ca să se cunoască, ca să lucreze cu ei, dar majoritatea ajung atunci când durerea doare mult prea tare. Da, dar bine că ajung. Da. Bine așa, într-o însoțire și bine că ne întâlnim. Nu știu să spun exact acum cum se vede lumea din ochii psihoterapeutului. Aș putea să zic cum se vede lumea prin ochii mei, așa, cum văd eu. uh, Fiecare vine cu un univers propriu, cu o dinamică unică. Uh, Nu există cadre, rețete, adică acest pat al lui Procust, care să tăiem, să micșorăm sau să lungim pe fiecare. Bineînțeles că există o structură, există o cunoaștere sau informațiile, cărțile, cursurile pe care le urmăm,
Dar lumea prin care privesc eu, na, și ca profesie, ca psihoterapeut, este în primul rând prin lumea mea. Uh, Ce vreau să spun cu acest aspect? Că un psihoterapeut, fără să călătorească constant în această lume a lui proprie, în adâncimile lui, în cunoașterea lui proprie, și asta este continuu și continuu, toată viața, nu știu cum poate să însoțească, pentru că aici vorbim de un antrenament, uh, în primul rând, a propriei tale cunoașteri, ca apoi să poți să însoțești oamenii în propria lor cunoaștere. Și da, durerea care apare, de ce îmi place mie abordarea junghiană? Pentru că acest stadiu de nigredo, cumva așa, de descompunere, pentru că acolo apare durerea. Când se separă ceva, când coborâm, este ca și iarna sau toamna mai degrabă, în care aspectele se desfac, dar nu se desfac ca să ne provoace durere, ci se alchimizează ca să vină după aceea la suprafață aceeași energie, dar reconfigurată și în ceva nou. Această conectare cu sinele, despre care Jung vorbește și nu doar Jung, da? E cu ceva mult mai amplu și dincolo de noi, ne infuzează constant. Acum depinde dacă noi devenim rigizi și cu cât devenim mai rigizi și punem bariere, că realitatea noastră este una materială, pragmatică și doar ce se vede, cu cât o să punem mai multe bariere, cu atât o să fim mai tare loviți. Și nu, ideea este de a ne scufunda în sensul cunoașterii și deschiderii spre ceea ce vine. Nu este ușor, dar asta vorbește de flexibilitate și de a avea curajul să ne îmbrățișăm viața. Viața care curge, viața nu este statică, este dinamică. Și cred că ceea ce observ eu, uite, întrebarea cum a venit răspunsul, sau unul dintre răspunsuri, cu siguranță sunt multe, este că ne este frică să trăim viața. Noi spunem de multe ori, sau un atac de panică, depresie sau ce-o fi, frică de moarte. Și mi-am pus de multe ori întrebarea, oare este chiar frica de moarte sau mai degrabă frica de a trăi viața, care înseamnă și provocare? Și întâlnire cu aspectele tale așa mai puțin plăcute. Și aceste timpuri, poate care vin și despre care vorbea și Jung de acest arhetip al vărsătorului, este o etapă de maturizare a noastră și individuală, dar acum vedem foarte clar cât de intens este și la nivel colectiv. Deci nu scăpăm. Nu scăpăm de viață. Deci se pare că la un anumit nivel s-a știut, am fost informați, pentru că și Iuca a lăsat această cunoaștere și este nevoie, dacă am venit în vremurile astea, să trecem. Adică suntem aici, în aici și acum, în această energie nu este era vărsătorului, pentru că din punct de vedere astrologic, atunci când ne uităm la eră, suntem încă în era peștilor, însă odată cu intrarea lui Pluton în vărsător, se amplifică foarte mult arhetipul vărsătorului. Cum frumos spuneai tu, ceva mai mare decât noi, Pluton în astrologie este voința divină, ceva mai mare decât noi, că îi spunem conștiință, că îi spunem viață, e ceva mai mare, ceva ce ne include și dacă permitem să fim incluși, pentru că separarea noi o facem, curgem odată cu viața. Îmi place mult, Ionela Adriana, abordarea. Clar, am rezonat, pentru că și abordarea ta jungiană și abordarea mea astrologică ne-a adus împreună. Ne-a adus împreună pentru a construi. Psihologia, astrologia, chiar astăzi am scris un material împletit armonios, ne aduc împreună, pentru că orice separare duce la scindare. Îmi place mult cum așezi, cum se spun, și în cuvinte și în scris, pentru că tu ai un dar al scrisului, prin scris exprim deosebit de frumos. Ai o capacitate de a pune în metaforă, pentru că această capacitate de a pune în metaforă
în spate arată foarte multă înțelepciune. Acum tu ești pe un drum al vieții, pentru că având acces la harta ta, linia ta de destin este acea linia de destin care ne vorbește despre evoluție și evoluția se face fie prin suferință, fie prin conștientizare. Acum te-aș invita să ne spui, Adriana, la tine cum a fost cum ai călătorit în viața ta pe această linie a destinului, suferință versus conștientizare, până în momentul acesta, evident, Da, această călătorie a eroinei. a eroinei, da. Da. Uh, da, a fost o călătorie așa, cu de toate, bineînțeles, cu suferință, cum este la mulți oameni. Uh, a fost o viață, iar așa, la mijlocul vieții, unde sunt acum, începe o altă viață. Când mă refer la acest aspect, mă refer la partea de conștientizare sau de integrarea unor aspecte, de acceptare a lor, ceea ce înainte cumva acea lume iluzorie pe care am construit-o și credeam că pot să salvez ceva, uh, apropo de smerenie sau de mândrie, așa. Pentru că noi de multe ori credem că există o lume, trebuie să fie lumea noastră așa cum considerăm noi, binele ăla al nostru pe care credem noi că este acel bine și eu am țesut această pânză a iluziei, a propriei mele iluzii. Și bineînțeles că nu, s-a fragmentat, nu nu cu un scop negativ, ci clar pentru a putea să ies uh, în ceea ce sunt eu și ce voi urma să fiu, pentru că sunt ceea ce sunt astăzi, dar mâine clar se adaugă, suntem în fiecare zi alți oameni. Există și o rugăciune, așa care o știu de mult timp, așa din tinerețe aș putea să spun, uh, Doamne ajută-mă să pun în fiecare dimineață început bun acestei zile. De ce? Pentru că în fiecare zi, Simeon Craipolus, parcă spune acest aspect, punem început bun pentru că suntem în fiecare zi alți oameni. Adică sunt nou. De fiecare dată sunt un alt om. Și acest aspect eu l-am îmbrățișat și e frumos că putem să fim în fiecare zi un alt, adică avem acest început mereu și mereu, doar să ne bucurăm de el. Nu este ușor, viața este cu de toate, uh, dar avem și aceste începuturi. Da, și îmi vine așa în minte să spun acum, apropo de ce ai spus tu, că fiecare zi este un nou început, noaptea este moartea mică și în fiecare zi ne naștem din nou și în fiecare zi este o altă etapă a vieții. Și în momentul în care devenim conștienți că frica nu este de moarte, este frica de a ne trăi viața, atunci probabil Mhm. că multe lucruri se vor limpezi sau vor aduce claritate în conștiința noastră. Da, să avem curajul. Cred că acest aspect al curajului. Da, să avem curajul. Foarte bine ai punctat, pentru că din punct de vedere astral energetic, eu, voi știți că sunt astrolog, asta este, nu spun meserie, vocația mea, asta o simt. Suntem într-un moment al curajului. Cele două planete, Neptun și Saturn, se întâlnesc în energia berbecului, deschid o etapă în istoria umanității. Energia berbecului înseamnă curaj, însă îndrăznesc să spun atunci când spunem curaj să privim din punct de vedere energetic, să ne uităm la scara conștiinței, pentru că atâta timp cât nu am alchimizat rușinea, furia, ura și tot ce este acolo pe scara conștiinței, nu prea putem vorbi despre energia curajului, vom fi la nivelul umbrei berbecului, impulsivitate, furie, agresivitate. Și energia curajului ajungem la ea cu muncă interioară. Eu așa simt și asta, cum să spun, este
lucru adică fiecare dintre noi avem nevoie să lucrăm, să ne uităm la energia curajului, însă simt eu din această perspectivă în care aducem și componenta psihoterapeutică. Da, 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 da. Adică acel curaj autentic în Da, urma acestui proces în care să ne întâlnim cu rezistențele noastre, cu dependențele noastre, cu loialitățile noastre, cu ceea ce credem noi că este bine pentru noi sau pentru celălalt, cu această nevoie, apropo, care apare și în proces, și în profesia psihoterapeutului, și care cumva, da, așa am intrat în această profesie, nevoia de a salva, da? Ceea ce, bineînțeles, că n-ai cum să salvezi pe nimeni, poți doar să ai grijă de viața ta, uh, poți să-l însoțești pe celălalt cu cunoașterea sau cu esența pe care ai extrat-o din anumite experiențe, dar nu poți să dăruiești niciodată uh, această esență a propriei tale experiențe, să-i o dai efectiv celuilalt. Poți să o expui, dar celălalt este nevoit să extragă el singur această esență din experiențele lui. Deci, cred că această alchimizare continuă în călătoria vieții noastre este nevoie să o avem în vedere. Mie îmi plac și parabolele acestea lui Isus, apropo, pilda celor 10 fecioare care m-au urmărit mult timp și mă gândeam ce vrea să zic acolo, dar cumva în cele din urmă așa a ajuns la mine, să extragem acel undelemn, dar este un undelemn propriu. Nu pot să-l împrumut, nu pot să-l dau. Doare de multe ori că de ce celălalt nu-mi dă, pentru că e nevoie să trec, da, prin ființa mea, să o trăiesc. Iar procesul psihoterapeutic este o însoțire a omului cumva în a-l ajuta să fie, în a-l ajuta sau în a-l face să ne continue susține. mai, da, să fie mai prezent și să reușească să extragă din propria lui experiență. Noi nu avem, nici ca psihoterapeuți, nici ca medici, nici ca absolut nimic. Nu putem să-l forțăm pe celălalt să extragă dacă el nu alege. Și aici este o alegere pe care putem să o facem de fiecare dată, în fiecare moment. Și aș mai vrea să adaug ceva apropo de această profesie de psihoterapeut sau orice, uite, astrolog, medic, ce-o fi în profesiile acestea ale întâlnirii cu oamenilor, este că umbra unui psihoterapeut este tocmai acel om rănit. Adică și medicul, la fel, are acest aspect al omului bolnav. Da, fiecare dintre noi. Nu mergem întâmplător spre un psihoterapeut, spre un astrolog, spre un medic. Vom merge spre ceea ce avem nevoie în acel moment. Foarte frumos ai pus în cuvinte și fix acum mă gândeam la umbra mea ca astrolog, dar este aceea frica de necunoscut, pentru că atunci când îmbrățișezi astrologia, îți dorești la un anumit nivel să știi ce se întâmplă, nu neapărat ce se întâmplă, ce predispoziții și asta arată o neîncredere în viață și asta arată, adică arată clar umbra. Frica de necunoscut este foarte clar și da, mi-am văzut această umbră și îți mulțumesc că ai adus în conversație acest lucru, pentru că îmi doresc prin aceste întâlniri care sunt libere. Noi nu am pregătit ceva dinainte, niște întrebări prestabilite, am lăsat energia să curgă și aceste întâlniri sunt așa, întâlniri la o cafea, chiar dacă eu la București, Adriana la Timișoara, Am în ceai. care tu ai ceai, dar eu cafea am băut-o de dimineață, nici da, paharul cu apă acum. Îmi doresc să aducem, cum să spun, să inspirăm. Asta îmi place să Să spun. fii, Și să pe, fim da, să împreună. fim și Da, dacă inspirăm e bine, dacă nu, aia este. da. Și da, frumos ai adus în prim plan fiecare dintre noi, noi toți avem umbre. Și da, eu vorbesc despre mine, ca și astrolog, nu în numele colegilor mei, că e despre mine Da, aici, da. da, despre Vorbim propria mea umbră. despre noi, Da, da. da, da. Vorbim despre noi, chiar dacă vorbim și despre celălalt, de fapt e tot despre noi. Dar e mai Tot ușor să despre vorbim noi. despre ceilalți. Da. Ai spus așa, loialități, Da, Adriana.
Hai să ne uităm un pic la, mă rog, la, am putea spune un concept, dar nu e un concept, loialitățile, da? Acele loialități inconștiente sau orice formă de loialitate până la urmă. Da, da, da. Aceste loialități, bineînțeles că din perspectivă sistemică, țin sistemul întreg, da, îl țin acolo, îl țin legat și e firesc, e firesc. Uh, În călătoria noastră, în călătoria vieții noastre, în dezvoltarea noastră, când vorbim de dezvoltare, vorbim de o călătorie până la urmă. La un moment dat apare această desprindere, că de aia sunt și etapele de dezvoltare, da? Și când suntem micuți, la 3 anișori, dar mai ales la adolescență, se vede. Se vede ceea ce trăim noi acum la nivel colectiv, cumva. Eu zic așa, se desfac falile, da? La adolescență, când ne uităm la adolescenți, acum se desfac niște falii la nivel colectiv, la vârsta de mijloc, deci se desfac falile pământului și cumva provoacă un cutremur. În acel cutremur, că o să mă întorc imediat la loialități, bineînțeles că este aspectele astea necunoscute și de umbră, ne și cutremură, ne sperie, ne ajută să ne întâlnim cu noi. Și acolo, da, încep să se rupă loialitățile. Este o încercare. Ce ne ține pe noi, ne ține acea vinovăție. Adică, bine, ok, plec, nu mai sunt, adică cum apare nu mai sunt, cum zic adolescenții, nu sunt ca tine, nu o să fiu niciodată ca tine, da? Pentru că este o nevoie de a mă dezidentifica. Dar în același timp apare și teama, ok, nu mai sunt ca mama, ca tata, nu mai sunt ca acest popor, nu mai sunt româncă sau român, cum spun unii, da? Reneg. Dar în același timp este o teamă, ok, dar cine sunt atunci? Și spre ce mă îndrept? Pentru că o viață întreagă am trăit, loialitățile ne-au dat o identitate, ne-au dat ce am avut noi nevoie acolo sau am crezut că avem nevoie. Și aici cred că este punctul foarte important, loial cui. Loial cui suntem. Clar, când suntem micuți, învățăm să fim loiali familiei, mamei, familiei, sistemului, doamnei învățătoarei sau grupurilor din care facem parte, dar ușor, ușor, dacă ne uităm în adânc, oare suntem loiali nouă, vieții noastre? Ce înseamnă viața noastră? Și aici începe, cred că, această mișcare, pentru că viața noastră și ceea ce suntem noi în interior este dincolo de, sau cum să zic, mult mai mult decât familia în care ne-am născut. Și este, cum spunea Jung, așa, ca și călătoria soarelui, ajunge până la mijloc, după aceea coboară și se reîntoarce unde? În acel sine mare. Pentru că noi venim cu această, în primul rând, memoria întregului, a ceva mult mai mare decât noi. După aia ne separăm, venim, suntem micuți, ne spune mama cine suntem, ai făcut asta, asta înseamnă asta, tata, cei din jur, după aia la școală și ni se spune mereu cine suntem și până ne trezim noi și începem să ne gândim, ok, dar totuși cine sunt eu? Că până atunci ne-au spus ceilalți. Și cred că asta este călătoria. Și apropo de loialități, loialități care ne țin într-o identitate de care avem nevoie la un moment dat. Și după aceea începem să ne căutăm pe noi, să ne întâlnim cu noi. Cam asta e, așa, o perspectivă. Bineînțeles că despre loialitate se poate vorbi foarte mult. Da, clar, absolut. Mi-a plăcut mult cum ai spus, venim cu memoria întregului, după care ne separăm. Și în esență este acea rană de separare, pentru că noi în interiorul nostru avem această memorie a întregului și întoarcerea la întreg este cea care Da, da, va da. ajuta să ne reconstruim Da, să ne reconstruim mereu și mereu. mereu și mereu. O plăcere să am conversații cu tine, ca de fiecare dată. Mulțumesc și eu, Cristina. E Eu îmi doresc să continuăm această călătorie împreună. Nu știm când, cât, cum. Vom lăsa lucrurile să se așeze. Le spunem celor care ne urmăresc acum că în luna martie, 27 martie, avem o conferință la Timișoara. Pentru cei interesați o să dăm, noi o să facem și afișul și o să Da, trimitem da, da. toate datele.
Acea conferință eu am numit-o Omul între soartă și destin. Da, voi susține această conferință, voi vorbi despre vârstele cheie, voi vorbi despre diferența între soartă, destin. O conferință de 2 ore, vineri, seara, la Centrul Echilibru din Timișoara. Și sâmbătă și duminică avem constelațiile astrologice, arheologice, da. Sunt astrologice și arheologice, pentru că săpăm. Da, de fapt sunt, da, sunt tare, da, da, asta e Da, călătoria noastră, da. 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 Gazdă Adriana Ionela, cabinetul ei minunat, din Timișoara, nu știu adresa, decât știu că este în Timișoara. Și îți mulțumesc pentru deschidere, pentru invitație și pentru tot ceea ce tu aduci, ceea ce împărtășești. Și este o bucurie, cum se spune, conexiunea cu tine și dacă celor care ne-au ascultat le-a plăcut ce au auzit, dacă pot să-și ia ceva de aici minunat, dacă nu vorba aceea, noi atât am putut astăzi aici, în momentul acesta, dărui și oferi. Exact. Mulțumesc și eu, Cristina. Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru ce am reușit noi două așa să țesem împreună, că este o țesătură frumoasă, Așa, așa, spontan, da, spontan și asta este, cred că, frumusețea, această nu știu ce spontaneitate, da, că spontanitate, așa, în autenticitatea noastră sau toate aspectele care au venit. Mulțumesc mult! Mulțumesc pentru încredere, și, mulțumesc că ai venit în Timișoara și te așteptăm cu drag, nu numai eu și colegii mei și cu brațele deschise. Mulțumim! Mulțumesc! și mi-aș dori, Adriana, să le spunem celor care eu mă gândesc că te-au plăcut, unde te găsesc. O pagină de Facebook, Da. dacă avem Da, o să fac un site. Adică site-ul este în devenire, așa, și o să mă găsească, da, și pe Facebook. pagina de Facebook, da? Da, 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 e numele meu, da. Dar și în curând va fi și site-ul și canalul, așa, în ritmul în care acum, dacă vine această energie, sper să Și ne se... aliniem, da, ne aliniem Da, da, energiei vărsătorului și cu YouTube și cu da, toate rețelele astea. da, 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 da. Mulțumesc mult pentru invitație. Și eu mulțumesc, vă mulțumesc tuturor celor care alegeți să urmăriți, să mă urmăriți, să ne urmăriți și de asemenea membrilor comunității. Curând am să deschid din nou porțile pentru cei care doresc să facă parte din comunitatea Om, Corp, Suflet, Spirit, astfel încât să putem călători frumos și armonios împreună. Zile frumoase, pace, iubire și armonie! La revedere! Mulțumesc!